Vă salut, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Facem un clip astăzi, clip despre pomii fructiferi. Și o întrebare pe care ne-am pus-o mulți, măcar o dată în viață: de ce nu se prind pomii fructiferi? Da, sunt mulți factori care pot influența această problemă, dar dacă noi suntem puțin atenți și urmăriți poate și un clip, două, printre care să fie și al meu, poate veți vedea anumite reguli pe care eu le-am urmat și rezultatele au fost pe măsură. Care ar fi regulile pe care noi ar trebui să le urmăm să avem satisfacția rezultatului final? Ideea ar fi în felul următor: dacă vrei să plantezi un pom, plantează toamnă. Este cel mai bine în perioada când frunzele au căzut în ceilalți pomi. Este perioada repausului vegetativ, când pomul nu mai are atât de multă activitate, rădăcinile asimilează mai puține resurse din pământ și le transmit mai departe. Deci, într-un cuvânt, seva nu mai circulă atât de abundent prin coroană, tulpină și rădăcină. Deci atunci ar fi cel mai bine să-l plantăm. Plantându-l primăvara, automat rădăcinile sunt forțate să bage sevă în tulpină și, mă rog, ramurile care sunt pe tulpină, și atunci, sigur 100%, avem ocazia să-l pierdem, adică să se usuce. Deci prima regulă: plantați-l toamnă. Nu este indicat să-l plantăm în momentul în care afară scad temperaturile și pământul va îngheța. Dacă îngheață, atunci este o problemă și ar trebui să ne oprim. Haideți să trecem la următorul factor care poate influența: groapa. Cât o facem de mare, cum o facem, când o facem. Eu o să sap o groapă și după aceea o să vă dau explicațiile necesare. Deci, oameni buni, am luat de groapă. Facem groapă, o facem cu cel puțin 2 săptămâni înainte de plantare. Cel puțin 2 săptămâni. De microbii și toți dăunătorii care, odată cu săpatul gropii, își vor face apariția și o să înceapă să mișune pe acolo, vor fi distruși, pentru că noi, odată prin săpare, o să le stricăm așa culcușurile, una la mână, 2 la mână. Rădăcinile pe care noi le-am tăiat toată cu săpatul, știți, unde tăiem, favorizăm creșterea altor rădăcini. Inevitabil mai sunt rădăcini în locurile unde noi săpăm. Și dacă noi le-am tăiat, punem repede pământ toată cu pomul, rădăcinile acelea care sunt deja bine prinse acolo, or să consume toate resursele pe care de regulă ar trebui să le consume pomișorul odată când el se prinde. Deci dacă noi săpăm înainte, capetele rădăcinilor tăiate se vor usca, nu vor mai da înainte, deci se va transforma gaura în timp ca un ghiveci, efectiv. Altceva, când săpăm groapa, vedeți, aici eu am 2 grămezi. Pământul de deasupra, de partea superioară a gropii, îl punem deoparte. El va fi mărunțit și o să fie băgat jos, pe fundul gropii, cum se spune. Celălalt o să vedeți la timpul potrivit cum se va pune. Distanța de gard. Aveți vreun vecin care poate invoca dreptul, nu știu, servitutea la lumină sau ceva de genul, sper să nu greșesc, spune că îi face umbră și se poate adresa organelor competente și să pot lua măsuri. Așa că puneți la 2 metri și mai împușcați în iepure. Deci groapa, în momentul când noi am săpat-o, trebuie să ținem cont și de niște dimensiuni, nu? Din punctul meu de vedere, vreau să vă și arăt. Deci eu am măsurat 64 de centimetri. Deci eu vă spun, minim 60 de centimetri diametru și adâncime. Deci minim. Cât avem gaura mai mare, groapa mai mare, cu atât pomul are mai multă lejeritate. Rădăcinile se pot dezvolta mult mai ușor. Fiecare îl plantează cum dorește. Dar neapărat groapa trebuie să aibă minim, mă repet, 60 cu 60. Țineți cont și dăm încă un aspect: locul unde faceți groapa trebuie să fie un loc care se drenează ușor. Un loc care nu ține apă. În momentul în care noi avem apă multă în acea zonă și gropile vor ține apă, pământul ține apă, pomii o să aibă de suferit. Mai ales, dau câteva exemple: cireșul, care se va usca sigur 100%, vișinul, pot să mai spun și caisul. Pământul nu se drenează bine, este o problemă. Deci cam asta e cu groapa. Timpul a trecut, trebuie să plantăm pomișorul. Păi să cumpărăm. De unde îl cumpărăm? Din magazine de profil. Ideal ar fi să-l găsim într-o pepinieră. Atunci vedem cum arată portaltoiul, cum sunt rădăcinile și cum s-a și dezvoltat. Mă rog, ar fi mult mai bine. Dar noi, de obicei, pomii găsim prin acele magazine de profil și nu numai. Îi găsim cam așa. Vedeți?
poate fi o problemă. Pentru că nu știu ce se află aici. Dar dacă avem aceste două lucruri, cam etichetă o găsim ca la majoritatea pomișorilor pe care îi cumpărăm. Dar aceste pașapoarte, pentru că efectiv este un pașaport fitosanitar, nu găsim peste tot. Deci, noi trebuie neapărat să urmărim să cumpărăm un pomișor care are acest pașaport. Aici sunt date de unde provine, pepiniera și ideal, dacă vedeți că scrie și că provine de la noi din țară, ar fi mult mai ok. Bun, de ce vine așa? Îl desfacem. De obicei sunt băgați într-un săculeț. Ei au fost mulciți cu ajutorul rumegușului. Sigur, deci eu nu mă uit pentru că știu prea bine. Am vrut să desfac. Și inevitabil atingeam această foarfecă și de rădăcini. Nu, aici este greșeală. Puteți face și dumneavoastră acest lucru. Eu vă spun niște detalii care poate unii le iau în râs. Dar credeți-mă, sunt lucruri testate. Faceți chestia asta. Dezinfectați puțin. Orice umblați la pomișori. N-are rost să îmbolnăviți pomul de când îl puneți. Vin mai aproape. Priviți? Deci exact cum am spus, el a fost mulcit cu ajutorul megușului ca rădăcinile să stea umede. Eu vă sfătuiesc și pe dumneavoastră să nu rupem rădăcinile. Că să mai rupem o rădăcină de semischelet nu e o problemă, rădăcine mai subțiri. Dar cele mari de schelet, acolo e problema. Dacă le-a rupt alea, deja pomul ar trebui să nu mai punem, că pierdem timpul de pomană și nu se va prinde nici cum. Ia uitați-vă cu ce vine România. Priviți ce e aici. Ia priviți. Rădăcina ruptă. Rădăcina de schelet este tăiată puțin mai scurt. Această rădăcină, la fel, are o problemă aici. Celelalte sunt ok. Dar, de asta v-am spus, să luăm din pepiniere. În pepiniere nu cumpărăm așa ceva. Nu faceți niciodată greșeala să-l puneți exact cum l-ați desfăcut în pământ. Nu, este neindicat și vă spun că mai bine nu mai puneți. Îl scuturăm bine de acest rumeguș și minim 24 de ore trebuie să stea în apă. O găleată cu apă, îl lăsăm acolo. După 24 de ore îl scoatem și fasonăm rădăcinile. Haideți să vă arăt și cum, dar întâi îl ducem pe acesta să-l lăsăm la apă și luăm altul care deja a fost ținut la hidratare. Pentru că ăsta e și scopul, îl ținem în apă ca pomul să hidrateze. A stat destul prins acolo, rădăcinile, el a pierdut din umiditate și sigur are probleme. Hidratându-se își va reveni. Observați, acesta a fost băgat pentru hidratare o recipient cu apă și vom fasona rădăcinile. De ce se fasonează rădăcinile? Fasonând rădăcinile dăm posibilitatea altor rădăcini noi să crească. Favorizăm creșterea noilor rădăcini. Deci, fie că vorbim de rădăcinile principale, rădăcinile de schelet, cele mai groase, fie că cele mai subțiri, toate trebuiesc fasonate. Dar, în principal, cele de schelet groase. Deci acestea. Tăiem, continuăm așa cu toate rădăcinile. Când am făcut groapa, v-am arătat că o parte din pământul din partea de suprafață le-am pus deoparte. Punându-l deoparte pentru ca el să vină pe fundul gropii. El este mai bogat în resurse, în tot felul de substanțe care va ajuta rădăcinile pomului să se prindă. Ideea este în felul următor. Noi în primul rând trebuie să verificăm adâncimea la care va fi pus pomișorul. Vedeți? Totdeauna acest punctul de altoire, trebuie să fie în suprafață. Am auzit multe variante și vă pot spune că eu am încercat ambele variante, și să-l pun deasupra și să-l pun în interior. Într-adevăr, dacă îl punem în pământ, avem toate șansele ca din porta altoi să dea lăstari. Avem toate șansele ca punctul unde el a fost altoit să putrezească și el să se rupă. Deci, punându-l afară, în partea superioară, vom fi lipsiți de aceste probleme. Și pomul o să fie ok. Dar, dacă noi îl plantăm toamna, ideal ar fi să-l acoperim. De ce? Pentru că el sigur 100% o să înghețe.
Este exact cum te-ai tăiat la un deget. Ați văzut că în momentul când te-ai lovit sau te-ai tăiat la un deget, iarna e primul loc unde îți îngheață, unde îngheață, unde te doare, unde, mă rog, e acel lucru neplăcut pe care îl pățim. Așa și cu pomișorul. Deci partea superioară va fi astupată, învelită de pământ, să țină o oarecare protecție. Deci, noi am măsurat distanța, el trebuie să vină la înălțimea asta, jos în groapă. Eu o să mai vă arăt, ia, priviți acum că se vede mai bine, dar nu o să mai mă văd eu bine. Deci aici jos o să pun cu pământul care l-am luat din suprafață și în ajutorul lui o să vin cu niște pământ de flori. Pentru că el este la fel tratat și conține tot felul de, mă rog, vitamine, îngrășământ, tot ce trebuie ca să-i meargă bine. Deci punem un strat de desubt, un strat de cel puțin 15 cm. Asta trebuie să țineți minte. Cel puțin 15 cm. Ca el, acel strat, să fie ca o pătură prin care rădăcinile o să treacă mult mai ușor și o să-și ia substanțele necesare pentru dezvoltare de acolo, de jos. Plus că se dezvoltă, v-am spus, mai bine. O problemă pe care vreau să vă spun, așa fac eu, dar în același timp nu vreau să contrazic pe alții. Am observat la mulți colegi de-ai mei și mulți prieteni că ei jos la rădăcină pun gunoi de grajd. Și eu pun gunoi de grajd, dar nu pun acum. La rădăcină nu se pune gunoi de grajd. Nu. Rădăcinile se mocirlesc. Atât. Mocirirea se va face, imediat o să vă arăt eu cum, într-un amestec de pământ, efectiv pământ de flori dacă aveți cum v-am arătat eu, și gunoi de grajd. Acel gunoi care are o vechime de cel puțin 3 ani. Hai să nu zic 3 ani, 2 ani. Acea mraniță. Ideal ar fi să fie un gunoi de grajd putred, fermentat. Știu că pare dezgustător, că așa zice filmul, dar puteți să luați o mână din acel gunoi și să-l apropiați cumva să vedeți ce miros are. Dacă miroase foarte tare a gunoi, nu este bun. El trebuie să bată spre pământ, miros de pământ. Și atunci este bun. Și așa faceți mocirile și acel gunoi îl punem și la rădăcină. Dar nu acum. Vă arăt eu când. Bun. Haideți să trecem la treabă. Priviți, acesta este pământul care trebuie jos. Îl mărunțim bine. Perfect. Vedeți, este exact unde trebuie, deci cam la înălțimea acesta se poate planta. Și acum trebuie mocirlite rădăcinile. Deci vom începe să pregătim compostul pentru mocirlirea rădăcinilor. De ce facem noi mocirlirea rădăcinilor? Pentru să asigurăm pomișorului rădăcinilor, în principal, substanțele necesare pentru ca el timp de 2 săptămâni să nu sufere. Deci el timp de 2 săptămâni, 2-3 săptămâni se poate hrăni din acest compost pe care îl facem noi și băgăm rădăcinile. Deci din această mocirlire. V-am explicat despre ce este vorba. Deci puteți să observați, eu vă arăt și aici. E un amestec de pământ de flori cu mraniță. Acel îngrășământ natural pe care vi l-am amintit mai devreme. Multe persoane, am văzut la multe persoane, eu n-am încercat, sincer să vă spun, dar este un lucru bun studiat și testat de alții. Am înțeles că mai pun, în momentul când plantează pomii, și cartofi. Acum nu știu, asta știți poate mai bine. Amidonul acela sau prin descompunerea cartofului ajută foarte mult rădăcinile să se hrănească și ajută efectiv să prindă pomul. Priviți. Și acum nu mai avem de făcut decât de introdus rădăcinile în acel compost. Deci haideți să vă arăt cum arată acest pom, moscolit bine. Deci l-am mocirlit, așa arată rădăcinile și nu mai ne rămâne decât să-l băgăm în pământ. Haideți să vedem cum îl băgăm și în pământ. Deci până acum totul a fost ok, toate au decurs bine și normal. Am pus acest lemn să fie ca un fel de distanțier, să vedem unde vine punctul de altoire, adică trebuie să vină în exterior și urmează să băgăm pământul. Nu punem apă acum. Eu cel puțin așa fac. Deci acest pământ trebuie bătut foarte bine. Cum fac eu acum? Pentru că dacă noi lăsăm goluri de aer la rădăcinile pomului pe care noi l-am plantat,
100% pomul se va usca. Acum punem gunoiul. Pentru că gunoiul, dacă noi îl punem la rădăcină, rădăcinile vor fi afectate, rădăcinile se vor arde. Și cel mai bine ar fi să evităm această problemă. Deci gunoiul nu se pune la rădăcină, pentru că rădăcinile deja au fost mocirlite. Se pune deasupra. Ca noi odată, prin udare, noi când udăm pomul, toate substanțele care rezultă în urma filtrării apei din exterior spre interior să fie duse la rădăcine treptat. Și atunci pomul nostru o să aibă tot ce îi trebuie. Deci acum punem gunoiul. Să fie putred, fermentat. Evitați gunoiul de porc, eu știu, de vacă. Cel mai bun, din punctul meu de vedere, este gunoiul de oaie. Gunoiul de oaie, mă rog, capră sau ce mai e pe acolo, care e putred, măraniță. E cel mai indicat. Puneți un strat destul de, să zic așa, nu consistent. Puneți un strat de gunoi, nici mult, nici puțin, și după aceea continuați cu pământul. Deci doar acum punem apa. Pe perioada toamnă-iarnă, pomișorul trebuie udat mai rar. Adică, dacă nu avem precipitații, chiar și undeva la 2 săptămâni. Poate și mai bine. Pentru că noaptea îngheață și, cum vă spuneam, punctul de altoire este în suprafață și va fi afectat. Domnilor, cam atât până aici. Punctul de altoire este undeva acoperit, în primăvară îl descoperim. Eventual ar trebui să punem un tutore. Am făcut un videoclip, vi recomand să-l urmăriți, cum punem tutore, corect. Deci, țărușul pe care normal ar trebui să-l bătem noi aici, nu este bine. Urmăriți videoclipul, căutați, vă aștept la mine pe canal și căutați cum și când punem un tutore unui pom fructifer și veți vedea acolo cum se pune tutore. Momentan eu nu să pun tutore, dar mâine, poimâine, după ce plantez ceilalți pomișori, o să le pun la toți. Acum urmează altă problemă, cum și de unde îl rătundem. Bun, a venit și momentul mult așteptat, de unde scurtăm pomul după ce l-am plantat. Normal, dacă avem un pom și vrem să-l lăsăm tip vargă, trebuie scurtat undeva la 80 de cm, 1 metru. Eu o să-l scurtez cam la 1 metru, pentru că o să rămân undeva la 80 în primăvară. Vreți să salvați un an, 2, să grăbim puțin lucrurile ca să avem o coroană la pomișor mai devreme, puteți opta pentru o coroană deja formată, prestabilită și aceste, vedeți, aceeași problemă. Și lăsăm ramurile care le vedem noi că sunt mai viguroase ca să formăm cumva o coroană și le putem scurta. Vedeți, aici sunt două pe aceeași parte. Aici trebuie renunțat la una dintre ele. O să renunțăm la aceasta. Tăiem la inel. După aceea le lăsăm pe astea 3, pe care le scurtăm. Haideți să mai vă arăt un secret. Tot ce scurtăm la pom, niciodată nu tăiați așa, drept. Aici va ține apă. O să înghețe, o să usuce. Totdeauna când tăiem la pom și la orice pomișor, și când tăiem și când curățăm și când orice facem, tăiați în unghi. Apa se va duce. Și altceva, facem așa, de exemplu avem 2 muguri și vrem să lăsăm aici să crească o rămurică sau ceva. Niciodată nu tăiem la apropierea aceasta. Niciodată. Tăiem mai sus. Ca partea care rezultă aici, aceasta chiar dacă se va usca, talpa acestei rămurele, susținerea o să fie puternică. Dacă noi tăiem așa, sigur aici o să fie probleme. Bun, să revenim la noastră. Deci am scurtat și putem să-l lăsăm așa. Câștigăm un an, poate chiar 2, dar credeți-mă, nu e indicat. Pentru că tot ce scoate din pământ bun, toate substanțele nutritive de la rădăcina pomișorului, în loc să ajute rădăcinile, ca el să fie viguros, să se prindă și să formeze după aceea lăstari,
El o să lupte să bage sedvă în aceste rămurele, pentru că inevitabil în primăvară o să dea muguri și la rândul lor frunze și, mă rog, o să dezvolte. Deci, ideal ar fi să-l lăsăm scurtat. 80 de centimetri, 1 metru. Eu o să-l scurtez undeva la 1 metru. V-am spus, o mică porție din el o să usuce în timpul iernii și o să revină tot la distanța normală care trebuie scurtat. Și în primăvară am tăiat partea care este uscată, favorizând creșterea lăstarilor și începutul formării coroanei. Cam atât. Deci, domnilor, dacă aveți pe acasă un sulfat de cupru sau, mă rog, altă substanță luată într-o fitofarmacie, tot pe bază de cupru, puteți să-i dați o stropire și un ulei horticol la distanță de 2 săptămâni. Deci cum e acum mai numai bine, îi dați sulfatul de cupru, după aceea veniți cu uleiul horticol la 2 săptămâni. Nu le amestecați că nu e bine și nu e indicat. 10-14 zile după veniți cu uleiul. Și el va fi protejat și de dăunători și de îngheț, boli și, mă rog, va fi protejat. Ce să nu mai intrăm în detalii, că oricum am făcut un videoclip foarte lung. Mai intrați pe acest canal și veți mai afla lucruri interesante. Pentru unii, pentru alții, lucruri banale. Oameni buni, toate cele bune și nu uita, chiar dacă nu te vei bucura tu de fructele acestui pom, pentru că timpul trece și nu știm după azi pe mâine ce se întâmplă, cei care vor urma o să bucure la rândul lor și o să zică, băi, e pom plantat de. Toate cele bune, spor la treabă!